Salut, eu sunt Robert și bine te-am găsit la un nou episod din Minecraft. Astăzi o să ne continuăm seria noastră de Minecraft. Să vedem. În episodul trecut am strâns 4 like-uri. Văd că vă place Minecraft, așa că am zis să mă fac un episod. Episodul ăsta mi se pare că o să apară duminică, da, duminică o să apară acest episod. Episodul trecut mi-era mie frică de niște păianjeni, dar de fapt nu făcea nimica, nu știu de ce. Și hai să continuăm, hai să pun pauza acum și să mă pun în first person. Revin după. Ok, am revenit. Hai să ieșim din peștera asta. Nu să ieșim. Pentru că mai aveam și acolo ceva jos, așa că ne băgăm YOLO. Mai să luăm și topot. Așa. Eu mai am iron puțin, așa că o să mut asta în loc de sabie și hai să luăm chestiile astea. Ok. Ia tot. Nu i-a dat nimic. Oh my god, ce e acolo? Bă, dar nu mai am cărbune. Unde sunt cărbunele? Mai am. Ok. Dar nu mai am lemn. Dar mai am câteva bețe. Bă, facem dropper. Hai, ne riscăm. Aia. Spider. N-a fost o idee bună. Ba da. Oh my god. Noroc de apa asta. Nu văd absolut nimic. Deci nimic nu văd. Zombiul ăla îl bat. Imediat. Trebuie să mai iau... Bă, sper să nu fie spawner. Că m-am dus naiba. Ham 1v1. Zombie versus mine. Normal că o să-l bat. Că doar sunt full iron. Ce naiba. Oare e spawner aici? Păi spawner? What the fuck, e spawner aici, cred. Dacă am găsit 2 spawnere, avem noroc, chiar. Nu cred că găsim noi spawnere așa ca șmecherii barostani. Bă, da, aud aici, sunt niște zombi pe aici. Am lag, înseamnă că cred că e aici un spawner. Băi, e un spawn, că aud aici. Nu sunt mai mulți zombi. Să dau sunetul mai tare. Dacă auziți sunetul ciudate, sunt vecinii. Bă, aud aici niște zombi. Pe aici, pe undeva. În partea asta aude. Bă, s-aude fix aici. Fuck. Bă, auzi zombi aici. What the fuck? Erai naiba să fii. Bă, voi auzi sunetul ăsta de zombi? Eu îl aud. E aici, 100%. Uitați, deci eu aud tot. Am luat și niște de-astea. Pot să fac un arc, nice, GG. N-am pot să fac de la de iron? Eu o luăm, mă, dacă e GG ne bătem cu toți. Bă, e pe aici, pe undeva, că aud. Aud din ce în ce mai tare. What the fuck? Iarăși am făcut scare jump. What the... Uitați, eram sigur că e spawner sau ceva. E spawner! Holy fuck, eram sigur! Eram fucking singur! Uitați-vă ce e acolo! Cum naiba, mă, eu mor pe ăia? Fac, farmez, uitați-vă că farmez. Unul are o lopată. Unul de gol, ești nebun la căpățână. Bă, dă unul din spate. Holy fucking shit. Bă, am foame.
Am găsit spawner, ești retardat la cap? Bă, da, n-am mâncare. Noroc am mâncare. No, dacă mă bag acolo e GG, e game over. Farmăm aici. Uitați-vă ce e acolo! Nu știu dacă e spawner, că văd că nu e spawner. GG? Nu, e spawner, e spawner, e spawner. Fucking hell. Bă, ești nebun, ăsta cred că e printre cele mai bune mine din lume. În afară de aia care am găsit vreo 20 și ceva de diamante. Bă, îmi trebuie... Și care e problema? Că mai am puține torțe. Bă, da... Uite aici. Dăm ca unde e? 20. Bă, sper să nu... What the fuck? Uitați-vă ce e acolo! Pitic! Nu, pitici! Fuck you! Nu, retragere, nu, n-avem cum să ne batem acolo. Nu riscăm, sunt prea mulți, deci sunt prea mulți. Ori ne băgăm pe sus, ori mergem așa în sus, ori plecăm. Noi, mă bag eu ăla, nu mă las până nu iau niște chesturi pe acolo. Deci am o idee. Facem așa, luăm cobblestone. Și mie îmi trebuie cât chesturi, nu-mi trebuie zomba la ei să-i omor. Bă, aveam level 8 și acum am level 12, farmăm. Dar de-aia mi-era mie frică, frate, de zomba ei mici. Sper să nu fiu pe sus, că m-am ars. Nu mă interesează iron, o să las că am iron. Hai mai sus. Holy fuck. Eram sigur că era spawner pe aici, fratele meu. Și acum să pun jos cu shift-ul. Ok, lag puțin. Aha. Bă, am lag, ești bun. Ia stați puțin, că nu trebuie așa. Aha, ia uite-i pe nenorociți. Parcă vezi că ajunge unul la mine. Ia uite-i mă, mâncați-aș gura ta. Uitați-vă ce e acolo. N-au cum să ajungă, n-are cum să ajungă. Țăranii ăștia. Bă, dar, nu știu, bă, cred că e spawner în față. Deci uitați-vă ce e aici. O să dau cu toporul. Pentru că nu mai am sabie. Sabie o să se termine. Fuck you. Bă, ajunge țăranul ăsta. Mamă, ești nebună, acolo e armură. Fuck you, mother hell. Fac chestia asta, dar nu vine să cred că am găsit spawner, încă un spawner. E spawner, sigur. Vreau chesturile, atât vreau. În rest am plecat de aici. Chesturile, dar n-are cum să nu fie spawner aici. Bă, ești nebun. La upă 1 prin apă. Ia uite mă pe aia, bă băiatule, stați mă, liniștiți. Deja filmăm 9 minute. Mamă, uitați-vă ce e acolo, bă băiatule! Holy fucking shit! Oh my god, ești retardat la căpățână. Bă, dar nu găsesc chesturile. Trebuie să găsesc întâi și spawnerul. Și n-aș vrea să mă duc jos. Uite pitici, am văzut un pitic.
Deci cred că dacă... Deci ce e acolo? Uitați-vă că e pitic. Și când e pitic nu prea ai vrea să te bați cu el, pentru că te cam bate un pic. Dă-mă în coap chesturile alea unde or fi, naiba să le ia. What the fuck? Cred că ăsta e cel mai mare spawner al meu care l-am găsit în viața mea. Ia, stați puțin. Ne băgăm pe game mode. Să vedem acolo ce e, că n-am cum. Deci, chiar nu am. Vreau să văd ce e acolo. Și apoi ne dăm înapoi. Să luăm chesturile alea. Să luăm din chesturile alea, că n-avem ce să facem. Game mode. C. Gata, sunt. Deci, uitați-vă ce e aici! What the fuck? Ce uitați unde era spawnerul. Uitați unde era spawnerul. Aici am trișat puțin, dar... What the fuck? Da, nu e nimic interesant. Ia, ce din ce ăsta? Slash kill me now. Golden apple. Bă, hai că-l iau. Și găleata. Mam, nu mai am... What the e puțin cam trișare, dar... Vreau să iau chestiile astea pentru că era ceva, trebuie să fie aici ceva important. Hai să numai așa, luăm chestia asta, nu mă interesează. Piele. Ăsta e de aur. Da, e de aur și ăsta e de iron. Așa că ăla de aur o să-i dau rect. Nimic interesant. Și acum luăm golden apple-ul și găleata. Bă, am trișat puțin. Dar niciunul de aici. What the fuck? Deci uitați-vă ce e aici. Cum naiba ai putea tu să intri aici? Este imposibil. What the fuck, dude? Hai înapoi. Deci nu vreau să trișez, să spar niște blocuri. Pentru că aici eu aș sparge aici să văd dacă sunt diamant, dar nu o să trișez atât de mult. Adică mi-ajunge. Uitați-vă, mă, ce nubi. Am trișat puțin, dar... aia e. Ok. Ok, ăsta e cel mai mare. Da, deja n-am avut zombie atât de mult din... Nu, niciodată n-am avut atât de mulți. Ok. Hai că pun pauză și mă dau pe survival. Hai că n-ai venit. No, n-ai cum acolo. Deci ce e acolo e impecabil, e imposibil. Oh, nu! Oh, nu! Oh, nu! Oh, nu! Dude! Îți bagi joc de mine? Băi, ăla avea sabie de iron cu enchant. Bă, dacă putem să-i luăm sabia lui ăla, suntem cei mai șmecheri din parcare. Luăm patul ăsta și dăm un târnăco, bă! Bă, sper să nu fi rip. Trebuie să-i opresc apa. Bă, am găsit lapis aici. I-am oprit-o? Nu i-am oprit-o. Fuck you, bitches. Avem 14 minute. O să pun pauză când o să mă bag cu ăsta, așa că o să punem pauză ca să mă concentrez mai mult. L-am bătut, dar nu are nimica. Așa că o să pun din nou pauză și o să ies eu din peșteră. Hai că am ieșit. Doamne. Ok, nu contează, episodul ăsta a fost nebun. Dacă v-a plăcut acest episod de Minecraft, nu ezitați să apăsați pe butonul de like. Eu am fost Robe și ne revedem data viitoare. Ciao. Nu uitați de like dacă mai vreți episoade cu Minecraft. Ciao.